Bine ne-am regăsit, dragi prieteni. Astăzi nu o să vă placă multora ce o să auziți. Totuși o să vă zic ce cred eu, că este cea mai mare blasfemie adusă poporului român în această campanie electorală. Șansa României este înțelepciunea rusească. Când spui așa ceva, scuipi pe toată istoria înaintașilor, pe memoria victimelor totalitarismului comunist rusesc, scuipi pe memoria a 600.000 de străbuni închiși și torturați care au murit în pușcăriile comuniste. Și tu vii și votezi un astfel de om. Nu 1000 de oameni, nu 1200 de voturi, ci 2 milioane. Cred că orice votam astăzi cu Toni Greblă la butoanele becului, luni ieșeam cu toții în stradă. Georgia scria pe noi. Acum când Rusia a fost, iată, dată afară din Siria, când a pierdut în Siria, i-am fi primit noi pe ruși și ne-am fi pus un președinte cu mâna a milioane de oameni, un președinte al lui Putin. Ce popor de paie cu autorități de paie! Suntem într-o poziție dificilă cu alegeri peste câteva luni și riscăm să avem o repetare a valului extremist, poate amplificat. Pentru că mințile înveninate ani de zile cu retorică kremlineză ale milioanelor de români nu cred că va fi spălată în câteva luni. Mulțumim, Iohannis, pentru România educată pe care ne-ai promis-o și pe care, iată, o avem acum. Zic totuși să ne uităm și în propria ogradă, să ne facem propria analiză de societate și de popor. Suntem un popor de oameni cu oameni răi, nu toți suntem răi, prefăcuți și parșivi, dar o bună parte dintre oameni așa sunt. Să dezvolt mai bine ideea. Am fost buni cu refugiații, ne-am înghesuit la început să le dăm ajutoare, iar acum îi renegăm. Suntem maestri la întorsul armelor, la sucitul împotriva partenerilor, doar din interes. Prostului, dacă îi spui că este prost, cu argumente, se va supăra. Așa va fi și acum. Dar întrebarea rămâne, ce facem cu mentalitatea care le-a fost turnată oamenilor timp de 8 ani? Suntem un popor care vorbește deja limba kremlineză. Suntem un popor cu o educație precară și cu autorități de paie, așa cum vă spuneam. Și am și o întrebare, de ce au reușit aceste campanii de dezinformare rusești în România și n-au reușit manipulările rusești în alte țări? Mă întreb și eu. Nu este oare și o lipsă de coloană vertebrală, pe lângă lipsa de educație, a unei importante părți dintre români? Vovadis România, încotro România. Nu vor mai fi alegeri astăzi, s-au anulat, s-au amânat. Dar vin alegerile peste 3 luni. Credeți că românii nu vor vota un alt Frankenstein rusesc? Că vor vota mai responsabil? Tocmai acum când Rusia a pierdut în Siria, românii i-ar fi înviat pe ruși. Trebuie să recunoaștem că avem foarte, foarte mare noroc ca popor. Dar norocul ăsta, la un moment dat, va intra la apă. Întrebarea rămâne, peste 3 sau 4 luni când vor fi alegeri, Europa sau Rusia? Subiectele principale ale analizei de astăzi sunt: rebelii sirieni cuceresc capitala Damasc și spun că Bashar al-Assad a fugit din țară. Analiștii Institutului pentru Studiul Războiului susțin că Rusia nu va opri atacul asupra Pokrovsk în ciuda pierderilor record. În dimineața zilei de astăzi, 8 decembrie, rebelii sirieni au anunțat eliberarea capitalei Siriei, Damasc, iar președintele țării Bashar al-Assad a fugit. Oare cum s-o fi trezit Putin cu vestea asta în dimineața asta? Insurgenții iriani au declarat că au intrat în capitala Damasc și că președintele de lungă durată, dictatorul Bashar al-Assad, a fugit din țară, punctul culminant al unui avans fulger în țară care a început la sfârșitul lunii noiembrie. Grupurile insurgente conduse de grupul Hayat Tahrir al-Sham au anunțat de asemenea că au intrat în faimoasa închisoare militară Saidania,
la nord de capitală și au eliberat toți prizonierii de acolo. Cu o zi înainte, forțele de opoziție au preluat controlul asupra orașului central Homs, al treilea ca mărime după Siria, după ce forțele guvernamentale l-au abandonat. Homs se află la o intersecție importantă între Damasc și provinciile de coastă siriene, Latakia și Tartus, bază de sprijin al liderului sirian și care găzduiește o bază navală rusească. Iată, rușii își iau tălpășița din Siria, care ori mai fi scăpat de această răsturnare de situație din această țară. Ziua 1019 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 8 decembrie 2024, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei se ridică la peste 753.000 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi semnificative pe frontul din Ucraina, între care peste 1000 de militari și zeci de tancuri și vehicule blindate de luptă. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Analiștii Institutului pentru Studiul Războiului sugerează că Kremlinul va continua probabil încercările de a captura orașul Pokrovsk din regiunea Donetsk, în ciuda pierderilor umane și materiale. Analiștii spun că este puțin probabil ca Kremlinul să-și abandoneze ambițiile de a ocupa Pokrovsk, parte a unui plan de a prelua controlul regiunii Donetsk. Poate dă și ăsta kicks, precum Bashar al-Assad. Doamne ajută! În ciuda pierderilor record, trupele ruse pot continua operațiunile active de luptă în această direcție, chiar și după iarna 2024-2025, se arată în raport. Ministerul Britanic al Apărării a raportat că Rusia a suferit pierderi record în noiembrie 2024, cu o medie de 1523 de victime pe zi, deci peste 1500 de victime pe zi, ceea ce este uriaș, colosal, însumând peste 45.000 de pierderi pe lună. Analiștii susțin că operațiunile ofensive intensive, în special în vestul regiunii Donetsk, creează o presiune semnificativă asupra sistemelor militare și economice ale Rusiei. În astfel de condiții, Kremlinul poate fi obligat să recurgă la mobilizare forțată parțială, care nu va face decât să aprofundeze problemele sociale și economice ale țării. Continuarea unor astfel de operațiuni ofensive de amploare, în combinație cu pierderi record, obligă comandamentul rus să aleagă între dorința de a atinge obiective tactice și creșterea inevitabilă a tensiunii sociale în interiorul țării, în interiorul Rusiei. În condițiile acestea, Putin se gândește tot mai mult la negocieri de pace. După ce și-a băgat teroriștii peste tot în Africa, în Orientul Mijlociu, războiul din Ucraina, chiar o grupare paramilitară, gruparea Potra, în serviciul lui Călin Georgescu, în România, care este anihilată la această oră, sunt numai vești rele pentru Putin, care devine din ce în ce mai mic și slab. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.